Hei, salutare oameni buni, eu sunt Dagulvan și astăzi să facem un nou clip de pe canal. Astăzi să facem 700 de trofee și o să fim top 200 România cu Shelly. Intrăm aici pe România și pe Brawler. Pe locul 665 și mai trebuie doar 4 trofee. Și suntem pe locul 200. Ok. Hai să dăm aici. Bun. Și hai să dăm la solo. Nu uitați să apesați pe butonul de like, să vă abonați, să scrieți în comentariu dacă vreți să apăreți pe prietele abonați dacă n-ați intrat încă și să intrați în clubul nostru sau al meu, Gresie. Și fără să mai vorbim, hai să dăm bătaie. Ar trebui să stăm cu pe ei. Măcar pe locul 5 să câștigăm un trofeu și ăla e bun. Să vă. Uși. Bun. Stăm aici. Ne vedem de treaba noastră. Bun, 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 bun. Trebuie să ne mișcăm. Că era odată să mi-a banat de stat în tuf. Trebuie și să mă mișc. Nu mai să stau. Mamă, ce să mă moare. Nu știu de ce m-a tras, dar cred că a zis că nu am viața full și m-a tras. Am avut noroc că am avut ultima taie. Bun. Să mai mor cineva și încep să câștig trofee. Bun. Eu zic să mai stăm, măcar pe locul 4, să câștigăm încă 4 trofee. Bun. Aici putem să ne dăm să ne omorâm, dar eu zic că trofeele în plus nu strică, nu? M-a bătut, mă. Are 8 pare. 8 trofei, bun. Pe ce loc suntem? 704 trofee. Intrăm aici pe Leadbox, pe local și pe Brawler. Pe 169, mă. Îți vine să crezi? 100 loc, 169, mă. Da. Revin imediat. Ok, am revenit aici. După câte vedeți, îmi sunt aici niște cutii. Ca să fac un box opening când se va lăsa următorul update. Nu știu când se va lăsa, dar știu că pe 9 mai va veni Brawl Talk. Să mai dăm un meci cu Shelly. Să mai jucăm puțin în România. Chiar și un trofeu, urc cu o grămadă pe un trofeu. 2, 3, 4, 5 locuri.
Deja a murit cineva. Încă cineva, încă cineva. Bun, mai trebuie să moară încă 2 ca să câștig. Gata, nu mai moare nimeni? Hai, am mai cineva, încă unul. Încă unul și gata, sunt mulțumit. Gata, mă. Mă pot duce la luptă. Mamă, ce m-a dus. Mamă, ăștia fac tine sau ce fac? Hai să văd cât am marcat cu un trofeu. Dacă înainte eram pe 139, nu pe cât sunt. O să și face cu 5 locuri la un trofeu. Dacă mai fac un trofeu mare, încă până la locul 160. Nu 159. Hai să mai facem un meci, ca un trofeu mi se pare cam puțin. Bine, un trofeu față de minus 9 sau... Da, minus 9, că atâta pierd pe ultimul loc. Am uit unul. Încă 4 mai trebuie să mor. Bine, dacă stai cu te câștigi trofei, nu... Dar te plictisești când stai cu te și îți mai bine să ieși. Și când ieși, pierzi. Ieși când ești de la locul 5 în sus. Că dacă nu pierd trofee. Bun, încă 2 mai trebuie să moară. Dar mor cam greu ăștia. Până acum, în meci trecut, mureau 5. M-a bătut ăștia, am pierdut trofei. Cam 701. Și a scăzut. Ce să fac? Peste 3 trofei acum ca să... Bun. A mai murit cineva. Președintă aia. Bun. Deja sunt locul 5. Dar... Eu și power-urile astea, că nu se supără nimeni. Acolo va muri cineva.
4 trofei, deja e bun, da. Dacă fac și mai multe trofei, și mai bun. Hai să luăm unul pe bun. Bun, locul 3, bun. Bun, 6 trofei, bun. Adică 6 minus 3 câte am pierdut înainte. Cu 3 trofei, nu? 2 trofei. Am pierdut 4. Cât am pierdut? Am pierdut. Da, am pierdut 4, mă. Am câștigat 2 trofee, bun. Am merge pe local. Cu cât mă... Cât am urcat cu 2 trofee? Deci eram pe 164 și acum cu 9 locuri. 155, băi, România. Păi, cum o să ajung pe 100 România imediat? Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați, să scrieți un comentariu dacă vreți să apăsați pe peretele. Abonați-vă în Minecraft dacă nu sunteți deja. Să intrați în clubul nostru Gresie. Să dați și la acest videoclip. Să vadă și prietenii voștri. Eu am fost David. La revedere!